Toca Boca! Bun venit la al treilea episod cu Toca Nature. Toca Nature. Mă rog. Acum... Toca Nature. Taci, nu ești tu. Acum să trecem la treabă, să începem. Da, mamă! Aici. Băi, nu mai cânta. Nu vezi că așa, am tăiat copacii. Să punem apă acum. Ok? A venit deja un pastor. Perfect. Da. Așa. Așa. Acum voi face în următorul fel. Da, Andrei, ce? Mă mai gândesc. Da, știu asta. Știam asta. Așa, vorbeam puțin despre Minecraft. Aici cred că voi pune luci. Da, aici voi pune luci. Și în jurul muntelui vom pune apă. Să arate frumos. Iar aici vom lăsa. Vedem aici ce avem. Așa. De aici vom pune o pădure. Așa. Deja a apărut un urs. Așa. Doi urși. Așa. Perfect. Acum mai facem la munte ca să apară niște lucruri. Măcar unul să apară. Ok. Așa. Se pare că și vom veni la munte. Să ne uităm mai de acum. Uitați urși, sunt urși bruni aici. Ok. Să ne întoarcem la treabă. Stai, nu așa. Uite așa. Acum. Și ne băgăm aici niște copaci. Să mai apară niște urși. Ne trebuie acum copaci de iepuraș. Stopăm puțin. Așa. Ce s-a întâmplat? Nu mai văd bine. Acum vom pune copaci cu iepuri. Așa. Acolo e secțiunea iepurilor. Aici. Așa. Perfect, aici va fi secțiunea cu culoare. Și aici va fi... Ce se trăie cu Așa. Și ce să mai facem acum? Mai punem, nu urși, mai vreau cu niște vulpi, am uitat de vulpi. Să punem vulpi pe aici. You're a pizza, man. Taci. Și acum punem muzică pe fundal. Da, vom pune muzică pe fundal, face Ca să Andrei. iei copyright. Așa. Că nu mai pot să filmez. Știi că dacă o să pun, dacă de la YouTube o să vadă asta, o să iei copyright și înseamnă că nu o să mai filmez. Ceva nu mai punem muzică. Decât cu alt cont. Așa. Andrei, cum spune? Bum, strisat.
Aici vom face alt munte. Mai nu pleacă cu muzica ta! Închide! Fratele meu, ignorați muzica, vă rog. Lăsați-o. Deci nu spar telefonul ăla. Lasă telefonul. Închide muzica. Bine, să fac. Deci ignorați muzica, vă rog. Să facem muntele ăsta mai mare. Așa. Mai ești. Deci ignorați muzica, e de la golul meu. Așa, vom pune aici niște apă. Apă. Cine? Că da. Așa. Și cam atâta pentru episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați like. La revedere!